Sinonimele sunt cuvinte cu formă diferită și înțeles identic sau foarte asemănător. Un cuvânt poate avea mai multe sinonime, ca de exemplu, sinonimele cuvântului adevărat pot fi real, veritabil, autentic. Se poate stabili o relație de sinonimie și între o expresie și un cuvânt sau între două expresii. De exemplu, sinonimele expresiei aș lua nasul la purtare pot fi a se obrăznici sau a i se urca la cap. Sinonimele se stabilesc numai în context. 12 sinonime în context. Timp, vreme. Nu am timp acum, nu am vreme acum. Noroc, șansă. El a avut un așa noroc, el a avut o așa șansă. Dăunător, nociv. Acest obicei este dăunător. Acest obicei este nociv. Către, spre. El mergea către muzeu. El mergea spre muzeu. A reuși, a izbuti. Ea a reușit să rezolve problema, ea a izbutit să rezolve problema. A spune, a zice. El ne spune rezultatul testului, el ne zice rezultatul testului. Supărat, necăjit. El pare supărat, el pare necăjit. Zăpadă, nea. Iarna aceasta nu a fost multă zăpadă, iarna aceasta nu a fost multă nea. Ajutor, sprijin. Te poți baza pe ajutorul meu, te poți baza pe sprijinul meu. Gălăgie, zgomot. Ei fac multă gălăgie, ei fac mult zgomot. Sfios, rușinos. Ea este sfioasă, ea este rușinoasă. Succes, izbândă. Este mândru de succesul lui, este mândru de izbânda lui.